Hello, my boyșilor, și astăzi, da, o să ne jucăm Roblox, că n-am ce să fac. Ok, deci, oare să mă joc? Asta update, awesome scooter world, escape police to steal a car, or one keyboard escape. I don't know. Oare dacă... nu-mi plac cu bănile, uite. What the schnitzel of aeroplane? Let's play this, că m-am jucat în viața mea. Dar și apropo, dacă v-a plăcut acest video, să dați un subscribe, că încerc să ajung la 50 de subscriberi ca să pot să deblochez live stream-ul. Deci mi-a trebuit încă, nu știu, test care văd atâtea, dacă am atâtea like-uri sau atâtea vizionări, atâtea like-uri și atâtea subscribe-uri aș vrea să am. Pentru că, în fine, haideți să ne ducem. DJ Keviți. Bine că fix cea mai slabă mașină tot meu. Ok, să ne ducem aici. Unde domnișor? Black Market, băi, eu nu mă duc pe Black Market. Nu șoc să mă duc pe Black Market. Hai că să văd. Na, și-ai domnișor. Aici, buy carrot of avocado. Avocado. What do you want to do? What do? Let's drive it. Ok, să zicem. Ok. Bă, dar să te duci în China, că faci prostii. Am vrut să zic nimic corect. M-am enervat atât. Ok, să zicem. Niciodată n-am știut ce stagiurile. O să dacă îmi scrieți voi în comentarii. Da. Cât avem 100 de... Bine că fix 1000 pe oră. Poți să-l bagi în kilometri. Dar nu suntem în America. Dacă băgăm aici un stopuleț. Sun, order sport of entry. De poliția. They are after me. O să vedem unde intră să ne dușim. Da, fain conduci tu. Hai să ieși. Domnișor. Hai să vedem. Mitar dogs. Mitar corosni. Meat. Billie Jean's not my lover. Who she's the girl. I am the one. Ok. O să pun asta aici. Spun și aici. Și asta și bun. Și că și. Ok.
No, hai să vedem unde ne dușim. No, 6 minute au trecut. Așa 3 minutele nici nu știi că trec. No, hai să vedem ce avem aici. Domnișor! Domnișoule! Domnișor! Domnișor! Ok. E Dumnezeu să-ți dea sănătate și măicuța Domnului. Oh, să nu vadă poliția. Să nu vadă poliția. Billie Jean's not my lover. She's the girl. Hai să vedem unde trebuie să ne ducem. Sper să ne prinde poliția. No, la poliția, no. Nu are nicio. 1000 stars away. Ok. Hai mă, acum, serios, așa am scăpat de poliție, zici că sunt GTA. Da, apropo, spuneam că o să postez și videoclipul cu GTA. Dar faza e că nu pot, pentru că durează prea mult videourile alea și eu mă joc numai pe PS5. Știți? Și atunci am cam greu. Let me take it. Let me să trec. Ok, deci am trecut de nu știu cât suta mea. Și poliția nu m-a prins. Da, serios, să... Hai, dar rămâne, vezi. Măcar avem 10.000 de dolari. Ce să ne face? Ok, mai aveți chef să ne jucăm mai stau. Nu știu, hai să ne ducem aici pe alt joc. Billie Jean's not my lover. She's a sick girl. And I am the one. Go a garden too. Still at night. Nu vreau să mă joc acum. Să vedem. I'm on vacation. Da, să știți că chiar sunt vacation, că a început vacanța mare și nu mai trebuie să mă duc la școală. Ok. Welcome to Kevin. Ok. Look. Success. Ok, let's spin. Add the full kit. Am făcut o poză. Ok. I mean, I don't know, should I be? Should I be single? Single player? No, suntem 4. This is perfect. I want. Ok. Da, cred că mâine o să fac un videoclipul Snow sus. Hai, dar la șchioșc, ce așteptați? Dar ce tot așteptați? Da, veniți azi. N-ați auzit de cuvânt, n-ați auzit de butonul sprint. Bă, nu contează. Deschide ușa, bă, da să... Nu zic cuvinte urâte, serios. Da, încheie după tine. Ai ușa la casa. Deci aici spune așa, welcome to night shift. Stay calm and follow the rules. If a smiling customer comes in, hand him soda.
They wait moving bundles. He gives stays. Tengo nada. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte, ca când Okay, let's see Celor from din mormânturi. Viață, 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 viață. every Viață, Friday around 3 a.m. a car with no driver will arrive. Atunci când lumea vorbește, fă-te că nu auzi. Asta-i doare mai tare. Vorbește lumea că m-am schimbat, că mi-am luat arfe, că-s arogant. Toți se întreabă ce-am pățit. Nu m-am schimbat, doar mi-am revenit. Am fost bun, m-au luat de prost, când n-am mai fost de folos. Și atunci când eu am fost jos, au plecat, nu s-au întors. Etena, etena, ce-ai tu cu viața mea? Etena, etena, lasă că mi-e bine așa. Etena, etena, n-am nevoie de păreri. Etena, etena, sunt cum vreau și azi și ieri. Etena, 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 ce-ai tu cu viața mea? Dacă tac sunt fraier tare, dacă vorbesc sunt cu arfe, sunt bine și tare-i doare, că le-am arătat doar fapte. Lumea vede și vorbește că am urcat prea departe, dar succesul se plătește și eu l-am plătit cu fapte. Etena, etena, ce-ai tu cu viața mea? Etena, etena, lasă că mi-e bine așa. Etena, etena, n-am nevoie de păreri. Etena, etena, sunt cum vreau și azi și ieri. Etena, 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 ce-ai tu cu viața mea? Etena, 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 ce-ai tu cu viața mea? I'm really sorry. Hello, can I get 2 shawarmas? Let's see if you are alright. Get a soda. Să vedem dacă ești în regulă și dacă treci testul. Ne uităm că... Asta, hai să vedem, domnule, dacă e bine ce. Bun, bun. Bun, în regulă, putem să-l servim. Hai, da, dați-i, dați-i, dați-i. Dați-i, zic. Dați-i! Am mine că bine. Ce clasa mea. O, da, puche. Da, băi. Take. Put. We need to put. Where did to put? Your little put. Put in. Shh. Asta e cel mai hâdos. Hâd. Deci chestia asta care... Before I go, may I get your name? Look at yours. With strangers.
Du-te, We and the du-te, police department were assigned to find a suspect. du-te, tu știi ce, du-te, mă, tine, du-te. Dang it! He saw right through my plan! You have to get your full name for further identification. Okay, all is alright. But I don't like this sound. It's so creepy. Someone see? Something what? Something's wrong. Oh, fuck up, man. Fuck, I don't want to see this. Damn, eu tu voi credeți că prin... Ok, hai să ne luăm copii. One shawarma, please. Would you like something to drink? Coffee, company, coffee. That will be 175. Paying. I'm paying now. You not serving me. I have skin now. Something is still wrong. I will return again. Hey, one shawarma, please. Sure, that'll be 150. Here you go. Here you go. Oh, thanks. Have a good one. Hey, what did you just do? Why did you throw it at the window? Sorry. It just slipped. Don't run, help me clean this up. Ugh.
one shawarma. Haven't eaten all day. Alright, that will be 150. Here you go. I know you farted in my food. You're lucky I'm hungry. What's that smell? One shawarma. Come on, make it fast. Sure, that will be 150. Seriously? I come here hungry and you shut the window? Unbelievables. Good evening. What would you like? One shawarma. Regular one, 150. Any extras? No extras, just make it fast. Got it. That'll be 150. Here's your shawarma. Good. And here we are at the shawarma kiosk trying to place an order. Hopefully this place has some good reviews. Yeah, because last time you gave somewhere 5 stars and the chicken was literally still moving. Okay, that's Koflavarek, let's order. Perfect, 2 shawarmas please. Would you like something to drink? 2 sodas. And make mine extra garlic sauce. That will be 400. Worth every penny if we survive.
unfortunate. You could have been one of us. We would have shared everything. Every thought, Every feeling. but not the possibility. One day, One of us. Băieșilor, asta a fost totul, că mai am chef să mă joc. 33-34, dar în fine nu mai am chef să mă joc. Pa!